Dan Leonard. Avem doi elevi meritoși aici, Condor Ana Maria, clasa 7B și Zbucea Răzvan, clasa 7B. La domnul Dan Leonard. Ce-ai pățit, Răzvan? A început vacanța mai repede pentru tine. Felicitări, să-i aplaudăm. Felicitări domnului profesor, mulțumim. Și de la voi așteptăm rezultate mai bune anul viitor. Cangurul lingvist, limba franceză, profesorul îndrumător Mariana Bălaș. Elevii premiați sunt Condor Ana Maria, clasa 7B, Pervain Tudor, clasa 6-a, o susținere serioasă aici, Olar Magdalena, clasa 6-a, Pop Dan Ștefan, clasa 6B, și Tulup Dragoș, clasa 6-a. Felicitări cangurașilor care au sărit în limba franceză și au obținut punctaje foarte mari.